te iubesc. Nici până azi nu știu cum fac de vreau să mă feresc și tot la tine viu. De ce m-ai fi oprit din drum tocmai la ochii tăi? De ce mă întorc la ei și acum când știu că sunt și buni și răi? M-am jurat de mii de ori, mai râzând, mai plângând, că am să fug de dragoste ca de pacoste. Și credeam că eu n-am să pățesc. Cum am putut să mă amăgesc? Și de ce, și de ce te iubesc? Cum am ajuns să te iubesc? Nici până azi nu știu. Acum degeaba mai vorbesc, că tot e prea târziu. De ce n-am luat-o pe alt drum să scape ochii tăi? De ce mă întorc la ei și acum când știu că au fost atât de răi? Mă întreb de mii de ori, mai râzând, mai plângând, cum n-am fugit de dragoste ca de pacoste. Și credeam că eu n-am să pățesc. Cum am putut să mă măgesc? Și de ce, și de ce te iubesc? Vă mulțumesc! În grădina casei mele e copacul care cântă și pe frunze și pe vânt, care știe tot ce-mi place și ce simt, care știe cântecul ce-mi vreme-l cânt. În grădina casei mele e copacul care-mi spune să fiu mândru cum e el, care-mi spune să-mi țin fruntea dreaptă tot mereu. Fie ploaie, fie soare, fie nori, tot ca el. Încărcat de roade și de noaptea grea, au încercat dușmani să-l culce la pământ și să-l știe îngenunchiat. Copacul de se înalță în grădina mea, amețit de soare, de lumina grea. Acest copac e trup din trupul țării sfânt și-o fi veșnic pe pământ.
vechează și la bine și la greu. Simt în brațe lemnul tare și-l sărut mereu. Și copacul se transformă dintr-o dată. Sunt chiar eu, copacul drept, se înalță în grădina mea, încărcat de roade și de noapte grea. Au încercat dușmani să-l culce la pământ și să-l știe îngenunchiat. Copacul drept se înalță în grădina mea, amețit de soare, de lumina grea. Acest copac e trup din trupul țării sfânt și-o fi veșnic pe pământ. Copacul
vrea să vă spun, aceștia sunt artiștii Teatrului Muzical Ambasadorii, în virtutea unui parteneriat pe care îl aduc cu Biblioteca Națională pentru evenimente comune. Aș vrea să vi prezint, să cunoașteți și numele lor. Avem 5 artiști lirici, Octavian de la cealaltă, și 5 actori care sunt și cântăreți pentru spectacolele de musical. Și avem acolo, începem, Octavian Ene, tenor. Andreea Bucur, soprană. Camelia Buzuc, mezzosoprană. Sergiu Neamțu, bariton, bas. Silviu Mihailă, bariton. Și actorii noștri și cântăreții, Silvia Stanciu, actriță. Jenny Dumitrașcu, și actriță și cântăreață. Aiona Andrinoiu, cântăreață de jazz și actriță. Și Bogdan Iancu, Bogdan Șerban, care este actor și cântăreț. Teatrul Muzical Ambasadorii, bine ați venit! Ați urmărit un spectacol cu cântece pe care le ascultam în epoca comunistă, așa cum ați remarcat. Mulțumim că ați venit și vă urăm în continuare o seară minunată alături de domnul Stelian Tănase și domnul Cioroianu. Microfoanele se vor aranja. În tot acest timp, Stelian Tănase a căutat o poezie pe care o să vă spună. E legată de ceva politică, despre Stalingrad. Dragii mei, am programat acest moment muzical, pentru care încă o dată mulțumesc Teatrului Muzical Ambasadorii, pentru a delimita oarecum spațiul zilei pe care ați petrecut-o astăzi. Cu toții venim de la un loc de muncă, bănuiesc, sau de la studii, văd și persoane mai tinere în sală, de a delimita această parte a zilei de discuția care urmează. O discuție cu un om pe care îl cunoașteți, despre care am o mare plăcere de a vă vorbi, pentru că este unul dintre intelectualii români pe care realmente îi admir, de foarte mult timp, despre care în egală măsură ușor și greu să vorbesc. Cunoscându-l de ceva vreme, dar admirându-l încă și de mai multă vreme, gândiți-vă că este unul dintre fondatorii Revistei 22, fondatorii grupului de dialog social, parlamentar în Parlamentul României, în prima parte a anilor 90, ulterior devenind o figură de prim plan a societății civile românești. Până astăzi este fondatorul Revistei Sfera Politicii, în care de asemenea a fost onorat eu și mulți din lumea universitară, din lumea, eu știu, istoricilor sau a celor dedicați științelor politice, am fost onorați să publicăm. Dar în egală măsură este un om cu o impresionantă carte de vizită, numai dacă mă gândesc la cărțile pe care le-a scris. Adică asta ne arată într-un fel miile și miile și zecile de mii de ore pe care le-a petrecut la biroul său. Și astăzi merge la, dacă nu mă înșel, merge la Biblioteca Centrală Universitară pentru a citi presă și a se documenta pentru proiecte viitoare. Dar gândiți-vă că în paralel cu această activitate în media, pentru că foarte mulți dintre dumneavoastră îl cunoașteți de la televiziune, nenumărate emisiuni pe care le-a realizat, mă uit aici, 2+1, Orient Express, 10 și un sfert, Tănase și Dinescu, 3x3, la diverse televiziuni, Mașina de tocat, de la televiziunea română, la Antena 1, la Realitatea TV, practic Digi24 și așa mai departe. Practic nu cred că este televiziune în care Stelian Tănase să nu fi fost prezent și invitat, și în multe televiziuni în care a realizat emisiuni de televiziune de care ne aducem cu toții aminte. Dar fiți atenți la romanele pe care le-a scris. Corpuri de iluminat, nu e primul. În 1989 avea 3, la căderea comunismului avea 3 romane, dintre care reuși să-i se publice unul, Luxul melancoliei. Celelalte 2, evident, au trebuit să aștepte anul 90. Corpuri de iluminat în 90, Playback, Maestro ulterior, Dracul și Mumia, Moartea unui dansator de tango, Repertoriul amorului, Marele incendiatori,
Dar volumele de istorie pe care sunt convins că le știți, sau de, eu știu, de eseuri istorico-politice, convorbiri cu regele Mihai, una dintre cele mai recente, Dinastia, un serial de televiziune pe care l-a transformat ulterior cu Elena Vijulie într-o carte acum 5 ani de zile, în 2017. Miracolul Revoluției, o istorie politică a căderii regimurilor comuniste, Anatomia mistificării, procesul Noi Capilari. O excelentă carte de convorbiri cu Alexandru Paleologu, Sfidarea Memoriei se chema. O excelentă carte despre Gheorghe Gheorghiu Dej, care este în bibliografia obligatorie a tuturor studenților și astăzi. Elite și societate se chema acel volum, Guvernarea Gheorghe Gheorghiu Dej. Sau Clienții lui Tanti Varvara, o carte la fel, des citată de toți cei care studiază perioada interbelică și acea perioadă din istoria comuniștilor români. Avangarda românească în arhivele siguranței. Trebuie să vă spun că Stelian Tănase este unul dintre pionierii cercetării arhivelor la noi. A fost unul dintre primii care au intrat, dar ăsta n-ar fi un merit în sine, cât talentul lui de a intui materialele care ulterior pe care le-a folosit în cărți precum aceasta despre avangarda românească, Rakovski, dosarul secret al lui Rakovski, Cioran și securitatea, dosarul de siguranță al lui Panaiti Strati, până la dosarul Brucan, dacă vă puteți imagina, documente ale Direcției a 3 a contraspionajului despre dosarul Brucan. Aici este o greșeală pe care văd că mulți o preiau. Eu îngrijeam colecția la Polirom și în momentul ăsta m-am separat de editura Polirom, da. Pentru că au făcut câteva lucruri care nu se fac. Și colecția a continuat cu aceeași copertă, fără să spună că eu nu mai fac parte din ea. Partea aceea cu Panaiti Strati nu există pentru că nu am mai produs-o din motivul acestei rupturi. Deci n-a apărut. Dar văd că apare peste tot. Și mă citează. Pentru că a fost anunțată de editură. E adevărat, dar nu am publicat. Uite, o publică domnul Mate. Perfect. Și ultima carte, dragi prieteni, de la care pleacă discuția noastră de astăzi, aceasta, nou apărută la editura Publisol, Căderea regimurilor comuniste. Bun venit la Biblioteca Națională, dragă Stelian Tănase, ai cuvântul. Vreau să citesc azi dimineață. Eu mă duc în fiecare zi la Biblioteca Universitară și citesc, ca un student. Mă simt și foarte bine. E liniște, pot să lucrez, vin ziarele la birou și am găsit o poezie pe care Harry Browner, cel mai mare folclorist al nostru, care a inventat-o pe Maria Tănase, și a făcut repertoriu, pe care o publică aici, culmea, semnatarul articolului este autorul Cireșaiului, Constantin Chiriță. Este extrasă din ziarul Scânteia. Azi am avut plăcerea să citesc câteva sute de numere din Scânteia. Nu le-am citit toate. Am făcut poze, am luat articolele, voi citi acasă, unele le-am știut pe loc, eram curios, am întrebat. Foaie verde de un măr dulce, sui mândruță în dealul la cruce, să vezi trenul cum ne duce, ne ocolește prin țări și ne risipește, la Stalingrad ne oprește. Numai o secundă, că mai o bucată. Stalingrad, în jurul tău curge sângele pârâu, acolo-i și nei al meu, ține-mi la Dumnezeu, mareșale vezi cu ochii, cum cad flăcăii ca snopii, cad ca snopii cei din grâu, numai sânge până în brâu. Asta e istoria noastră. Un țăran, un soldat, mort probabil la Stalingrad, a doua zi, și care a produs asta. Peste asta nu e nimic, de fapt. Bun. Am venit și cu niște foi, ca un profesor ce sunt. Le desfac. Așa făceam și cu studenții. Simte-te liber. Suntem între prieteni. Da. Avem și apă, plată. Problema este că aceia care iubesc acest spectacol dinainte nu se iubească ce vă spun eu și invers. Dacă îi place conferința mea, nu le-a plăcut. Nu-i subapreciat pe oameni. Nu subapreciez, dați două luni paralele. Am să vă vorbesc nu despre cum s-a prăbușit regimul comunist, că aveți în carte și dacă aveți curiozitatea, găsiți acolo toată povestea, de la cap la coadă.
Am să vă povestesc încercând să răspund la întrebarea ce a fost acest animal ciudat, misterios, care s-a numit comunism. Ce a fost comunismul? Cum a apărut? Care sunt sursele lui? Ce l-a generat? Pentru că am scris despre cum s-a prăbușit. Iar acum scriu o carte cum a apărut comunismul în România. Cum s-a născut, din ce elemente, cum s-a... Ca la o rețetă de bucătărie. Pui un ingredient, pui altul, și la un moment dat iese o ciulama, o musaca. E foarte important ca să știm cu cine am avut de-a face. Și avem câteva chestiuni de lămurit, dragii mei studenți, și să o luăm pe rând. În primul rând, avem o problemă cu timpul. Eu cred că istoricii ignoră că, de fapt, principalul obiect și subiect al istoriei este timpul. Nu timpul pe care noi îl măsurăm, ci el este chiar obiectul. De el trebuie să ne ocupăm și pentru asta ne trebuie multă matematică. El este și obiect și subiect al istoriei. O primă chestiune avem cu împărțirea istoriei în perioade, care a fost pasiunea lui tata Marx. El ne-a vorbit de mai multe formațiuni, așa zise formațiuni sociale-economice, comuna primitivă, orânduirea sclavagistă, evul mediu, capitalismul, și acum apare întrebarea. Apare din această înșiruire fictivă a lui Marx. Marx era un fabulatoriu. Ce urmează după capitalism? Această idee a posterității capitalismului a frisonat multe inteligențe și mulți intelectuali și animatori sindicali și socialiști în secolul XIX și în secolul XX. Marx vorbea că aceste formațiuni social-economice, 5 la număr, se bazează pe principiul luptei de clasă sau ele evoluează datorită faptului că există două clase antagonice și ele se află într-un conflict ireductibil până când una este înlăturată. Ne aflam așadar la mijlocul secolului al XIX, manifestul Partidului Comunist apare în februarie 1848, fusese scris în ultimele 2 luni împreună cu întreținătorul lui, peștele lui, Friedrich Engels, care îi dădea să mănânce, îi plătea chiria, i-a înfiat și copilul pe care l-a făcut cu servitoarea. Engels era un băiat foarte gentil, un capitalist. Atenție, el trebuia să-l deteste. Engels era capitalist, făcea profit, exploata clasa muncitoare și lua profitul și îl dădea lui Marx. Și Marx îl accepta, nu avea nicio problemă de morală, nu se jena, îi băga în buzunar, că el nu a câștigat nimic niciodată. A scris câteva articole într-un ziar new-yorkez în care nu primea mai nimic. Mă rog, mă anunțiși. Suntem deci la mijlocul secolului al XVIII-lea, în plină epocă, în plin miez glorios al burgheziei. Secolul XIX a fost cel mai fericit secol, cred eu, din istoria omenirii, la fel cum cel mai urât a fost secolul XX și cel mai scurt. Dacă secolul XIX începe undeva la Revoluția franceză, în 1689, sau poate începem cu Napoleon, se termină în 1914, la 28 iunie, când Franz Ferdinand este asasinat la Sarajevo. Atunci se termină secolul XIX. Secolele nu se termină în 1901, 1801, respectiv 1000. Nu se termină atunci. Pentru că noi trebuie să ne uităm și ca istorici, dar și ca oameni care ne-ar interesa, la ciclurile istorice, la cea sinusoidă a proceselor istorice. Cronologia din calendar e pentru gospodine. Ele știu deasupra ragazului, deasupra lămpii de gătit, cu soțul meu frumos îi gătesc un sos spumos, da? Cam așa era. Dar nu, istoria nu e aia. Acea cronologie nu este istorie. O folosim și noi, pentru că trebuie să ne dăm randevu cu gagica, să-i spunem ziua, ora și locul. Da? O folosim și noi pentru că trebuie să știm când ne-am născut. Când ne ascultă la istorie domnul Cioroianu și trebuie să știm când l-a bătut Mihai Viteazu pe turc la Călugăreni, vă fac o confidență, nu l-a bătut. Asta e numai la noi în manuale, dar nu l-am bătut deloc. Pentru că dacă îl băteam, eram noi la Istanbul, nu era Mihai Viteazu la Sibiu.
Dar asta e, mă rog, paradoxul istoricilor. Deci în acest moment glorios vine Marx și spune această orânduire se va prăbuși. Atenție, în epoca, în momentul de maxim apogeu al burgheziei. Așa a făcut și Benedetto Marcello, care a prevestit moartea Veneției în momentul de maximă înflorire. Ați văzut și filmul, dar cu siguranță ați ascultat Anonimul Venețian, care zice, probabil, părerea mea, cel mai bun concert de boi care există, care mă înfioară. Ușor sentimental, dar poate mai vrem să fii sentimental după ce ne batem așa de rău cu viața. E cel mai bun concert de boi pe care nu știți, Benedetto Marcello, pe care l-a făcut exact cum a făcut Marx, Manifestul Comunist, prevestând moartea capitalismului, într-un moment de apogeu al burgheziei, cel mai frumos secol, în momentul de glorie al burgheziei, așa cum fusese ea constituită în secolul precedent. Trebuie să spunem că această întrebare, ce urmează după capitalism, este o întrebare tulburătoare. Că aș putea să vă întreb ce urmează după comunism. Ne-am întors la capitalism, dar tocmai asta e șarmul în povește. Trebuie să mai spunem un lucru, că Marx nu este singurul, deși este evident ideologul cel mai radical și cel mai ferm în termeni. El ne spune foarte clar, capitalismul se va prăbuși, el va cădea victima conflictului între burghezie și proletariat și va veni o nouă rânduire, posteritatea capitalismului fiind, i-a spus el, comunismul. O rânduire comunistă. Prin ce se deosebește această schimbare de o formațiune de celelalte? Pentru că în comunism nu mai există exploatare. El spunea, toate celelalte formațiuni au înlocuit o formațiune sau o rânduire cu exploatarea omului de către om, cu alta. O rânduire cu exploatarea omului de către om, dar în altă formă. El spune, în comunism nu. Dispare exploatarea omului de către om. Era un spuitor de basme, este băiatul fabular, teribil, era filoxerat. Dar a avut această construcție, părerea mea, dând, cum spunem noi azi, din pix, a avut această construcție paralogică și ne-a spus acest lucru. Trebuie să facem o observație aici. Marx spune că proletariatul este groparul burgheziei și că se va instala o dictatură a proletariatului. Atenție însă la acest termen de care s-a folosit Lenin ca să răstălmăcească cam toată opera spusele lui Marx. Pentru că atunci când Marx vorbește de dictatura proletariatului, el pleacă de la ideea că socialismul, comunismul, cum vreți să spuneți, va apărea în Occident. Va apărea în Anglia, unde un proletariat foarte numeros covârșește numeric o minoritate burgheză, care este în declin. Ori, așa cum știm noi, comunismul a apărut în Rusia, unde proletariatul era sub 2%, era 1,8%. Deci, o minoritate infimă a luat puterea în Rusia și singura formulă de a guverna, evident, era dictatura, pentru că n-avea o majoritate, n-a avut niciodată. Nici măcar la alegerile pentru adunarea constituantă din octombrie sau noiembrie, cum vreți să socotiți, apropo de calendar și de timp, din Rusia. Și atunci au pierdut. Au câștigat menșevicii alegerile. Și au impus o dictatură a bolșevicilor, adică o dictatură unei minorități, dictatura așa zisului proletariat. Nu era nici dictatura proletariatului, era o dictatură a bolșevicilor asupra proletariatului. Deci toate lucrurile astea se răstălmăcesc ca într-un joc de oglinzi unul după altul și se ajunge la consacrarea acestei formule de care probabil ați fost terorizat și în școală, dictatura proletariatului, înțeleasă ca o dictatură a Partidului Comunist. Atenție! Nu e sensul de la Marx. Vi l-am explicat. Sensul de la Marx este cel din Manifestul Partidului Comunist, în care era o dictatură a majorității paupere, proletare, împotriva unei minorități care era burghezia. Era o dictatură, cum spune Marx, și lumea nu a înțeles de ce, democratică. Dar am înțeles, era dictatura majorității, care în Rusia, evident, nu avea cum să fie, pentru că proletariatul, repet, era în stadiu incipient și era 2% de structura socială a Rusiei, covârșită de țărănimea
analfabetă și superstițioasă. Trebuie să mai spunem un lucru. Această deformare care se produce treptat sau această citire a istoriei s-a bazat și pe un fapt. Modernitatea științei în secolul al XIX-lea dădea istorismul. Toate științele aplicau principiile istorismului. Și Saint-Simon, și Comte, și Marx, toți. Era foarte la modă să arăți că fenomenele se nasc și mor inevitabil. Și atunci trebuia să spui problema unde te afli pe o axa timpului și care va fi desnodământul și cum va renaște, pentru că era o lume care rănăștea continuu. Burghezia, ca să-i fac un elogiu, cu mare convingere, a fost singura clasă care a generat ceva în istorie. Ea a inventat lumea modernă, a inventat valorile lumii moderne, a inventat instituțiile lumii moderne, a inventat piața, a inventat parlamentul, a inventat partidele și lupta politică, da? De libertatea de asociere, a inventat presa liberă sau ideea de libertatea presei. Proasta asta de burghezie, cu asta s-a ocupat. E singura clasă care a generat ceva. Este singura clasă care n-a trăit profitând de munca celorlalte clase. Sunt un mare admirator al ei și mă pretind burghez, pardon de expresie. Dar trebuie să spunem că în acest moment, vă spuneam că Marx, deși are formula cea mai categorică antiburgheză, nu a fost singurul care a avut acest instinct sau această intuiție că burghezia va declina la un moment dat. Dar el o făcea de numele principiului, istorist al științei timpului. Era normal că dacă s-a născut, trebuie să piară. Dar mai avem câțiva gânditori care s-au apropiat de această idee și au fost critici ai burgheziei. Este ceea ce numește Hannah Arendt spiritul antiburghez. A apărut un spirit antiburghez în anumite zone ale societății. Așa e Nietzsche, așa e Flaubert, așa e Ibsen, așa e Baudelaire. Deci oameni care manifestă un spirit antiburghez. S-a ajuns la un moment dat, după mai multe decenii în care acest spirit a proliferat, ca să fie o rușine să-ți spună cineva că ești burghez, să privești cu jenă ideea că ești burghez. Eu am fost la Paris odată cu o discuție cu câțiva intelectuali și s-au oripilat când le-am spus că eu sunt burghez. Nu le venea să cred, adică la ei ceva, și la Paris, vă dați seama, e ceva de jenant, cum să fii burghez? Zic, dar voi ce sunteți? Ei fiind profesori, ziariști, cam ăsta era mediul, da? Da, dar în structura socială, așa cum era la serviciu de crade România, era muncitori, țărani, intelectuali. Așa era? Eu nu sunt intelectual, eu sunt burghez. Sper că se simte diferența aici, ca să nu fac o lungă paranteză. Eu sunt burghez, eu produc. Scriu cărți, a spus domnul profesor Cioroian. Stau în biblioteci și cercetez, sunt ca un muncitor. Fac și eu un ceas, repar o scândură, o cercevează, spune nevasta, repar cercevele? Zice că nu, mă face veres. Și mă întorc chiar la intelectualii prăpădiți. Dom'le, intelectuali sunt ăia care ocupau un fund pe Băsescu, ăia sunt intelectuali. Eu nu sunt intelectual, îmi pare rău de această chestiune și am spus, sunt un burghez cu toate defectele pe care le are clasa burgheză și burghezia. Trebuie să mai spun un lucru, că tot vorbim de istorism și tot v-am spus că secolul XIX se termină în 1914, la 28 iunie, când Franz Ferdinand este asasinat de Gavrilo Princip la Sarajevo. Așa, v-am spus mai devreme, secolele 17, 18, 19 au generat un progres, mie nu-mi place cuvântul progres, dar n-am altă acolo la repezeală, al științei, al rațiunii. A apărut chiar ideea că rațiunea umană este în centrul Universului și că ea este deasupra a orice și că ea poate orice. Poate să facă totul, poate să descopere
formula apei, să inventeze, să descopere bătăile inimii, tot cu rațiune. Asta se naște în timpul renașterii când ne punem întrebarea cogito ergo sum, adică cugetăm, gândim, deci suntem. Asta înseamnă că aflăm, cunoaștem, facem. Apare treptat ideea superiorității rațiunii în detrimentul iraționalității. Apare așa zis un om asimetric, dezechilibrat, care își pune toate merele într-un coș. Mizează pe rațiune 3 secole. 3 secole. Dar asta i-a adus și mari victorii. Toată lumea modernă este creată de descoperirile științei, mai ales științele exacte, științele naturii, care s-a transformat în toată tehnologia modernă, a descoperit mediul în care noi trăim astăzi, de la mașini, la computere, telefoane, mașini de spălat, televizoare, toată această, universul nostru este creat de știință. Avem, deci, o valoare și o gândire pozitivă despre virtuțile științei. Totdeauna a fost în favoarea omului, a schimbat mediul orășenesc, șosele, spitale, școli. Da? Nu numai că le-a construit, dar a inventat ideea asta de școală. Bine, sigur că în Imperiul Habsburgic s-a trecut la învățământul obligatoriu primar de pe vremea Mariei Tereza, noi pe la 200 de ani mai târziu, dar nu, ca să fim mai exact, de la legea școală din 1962, dar totuși 100 de ani. Sunt 100 de ani, da? Suntem, deci, 5 generații înapoi și suntem și astăzi, dacă nu cumva decalajul s-a mărit. E bine, această convingere, ca și cum, această idee de la sine că rațiunea poate totul și că este peste tot, în detrimentul elementului rațional, să zic, cel religios, care a fost oaia neagră a întregii perioade și care a fost tot timpul rostogolită și dată înapoi ca reacționară, conservatoare, etc., etc., se termină când începe secolul 20. Pentru că secolul 20 este un secol al masacrelor. Este pentru prima dată când milioane de oameni mor, pentru că țara vecină vrea să te desfințeze, vrea să te extermine. E pentru prima dată când știința este folosită împotriva omului. Tot armamentul pe care îl scoteau în tranșee nemții sau francezii sau britanicii era produsul cercetării științifice. Tot ce învățasem în secolele precedente se folosește, atenție, pentru a ucide omul, pentru a-l extermina, pentru a termina cu istoria umană, cu planeta. Să ne întoarcem la maimuțe, la dinozauri, etc., etc. Acest moment, secolul 20 cu 19 cu 20, este o schimbare absolută de paradigmă, în care știința nu mai e știință în sensul original și apare pe tapet ideea că se poate întâmpla orice, că valorile sunt echivalente, că putem să ne omorâm unii pe alții și că nu e nimic amoral sau imoral sau antimoral în această poveste. Dar mai apare un fenomen. Odată cu încheierea primului război mondial, spiritul acela antiburghez de care vorbeam mai devreme face pui. Cine e de vină că s-a produs acest masacru? Cine este vinovat? Cine se face vinovat că milioane de oameni au murit în tranșee? Păi drăguța de burghezie. Nu? Care prin conflictele pe care le-a generat societatea burgheză a dus la asta. Nu cumva asistăm la sfârșitul burgheziei, dar ce înseamnă burghezia? Înseamnă și valorile ei, inevitabil, parlamentarism, libertatea de expresie, de asociere, viața politică, partidele, competiția electorală, economia liberă de piață, toate astea, spunea generația tranșeilor, au ieșuat. Toate astea s-au gândit că nu sunt bune și ne-au dus la dezastru. Nu cumva trebuie să renunțăm cu totul la o rânduire pe care am slujit-o până atunci și să inventăm altceva? Nu cumva lumea democratică, liberală, și-a arătat limitele și trebuie să încheiem cu capitalismul, cum spunea tata Marx, să trecem în perioada respectivă și avem imediat aici
semințele, rădăcinile bolșevismului și nazismului. Pentru că ambele au fost o contestare a democrației liberale, a valorilor ei, și ea aparține acestei generații a tranșeelor care a găsit în orânduirea precedentă ca principalul vinovat de masacrul care s-a produs. În perioada interbelică, democrația liberală este contestată tot azimul, deci în toate direcțiile, toată lumea crede că e epuizată, toată lumea, de la Portugalia lui Salazar până la Rusia lui Stalin, vor să facă o nouă lume, bineînțeles, pe principiul milenarismului, și Hitler își imagina că Germania lui va rezista 1000 de ani și Lenin cu Stalin mai mult, că comunismul este posteritatea capitalismului și va fi veșnic. Sper să nu uit nimic de ce vreau să vă spun. Acum cred că avem o imagine mai fidelă asupra ceea ce a fost comunismul. Cum a apărut el, cum s-a instalat, iar despre cum s-a prăbușit, aflați aici. Aflați aici. Scriu acum o carte. Am terminat ce aveam de spus, dacă aveți întrebări, pregătiți-le, despre cum s-a născut comunismul în România. De-aia mă duc la bibliotecă, citesc Presa Timpului, anii 40-48. Am citit memorialistică, corespondență, jurnale, tot ce a apărut. Cred că poate mi-a scăpat un titlu, două și am să pun mâna pe el. Pentru că întrebarea pe care mi-o pun, ce este acest animal ciudat care a fost comunismul, nu mi-a dispărut în minte și nu cred că am răspunsul până la capăt. Cum ați văzut astăzi de ce am susținut, am pus niște premise. Am început să așez piesele de șah pe tablă și încerc să plec de la niște principii teoretice foarte clare din punct de vedere al științei politice. Nu să fac eseuri, nu să figurez pe marginea subiectului. N-ajung nicăieri. Degeaba aș scrie niște eseuri inteligente, că nu ajung nicăieri. Vreau să mă așez pe principii și încet, încet, poate când va mai lua câțiva ani, să ajung la o concluzie mai fermă și să public ceva, niște concluzii. Întrebări? Păi îți dai seama că eu am avantajul de a fi primul și rog pe prietenii noștri să-și pregătească propriilor lor întrebări, dar nu pot să pierd ocazia, dragă Stelian. Insistă puțin asupra acestui nou volum pe care tu îl pregătești, pentru că dintre toate cunoștințele mele, dintre intelectualii pe care îi cunoști, aș vrea să le aduc aminte prietenilor noștri că tu ești depozitarul unei experiențe într-un fel unice. Mă gândesc la acel incredibil eveniment, discuție, nici nu știu, pe care tu ai avut-o cu un prieten de-al tău, tu fiind unul dintre eroii lui în delațiunile lui către securitate. Un coleg de liceu sau de facultate, și prieten de familie, care mă uitam chiar astăzi pe interviu pe care, adică tu, apoi l-ai chemat. Acel om, nici nu știu dacă mai contează numele, dar până la urmă era un funcționar guvernamental la începutul anilor 2000, a fost găsit cu un dosar de securitate. Stelian Tănase avea o emisiune de televiziune în acel moment și l-a invitat pe prietenul lui să aibă o discuție explicativă. Și prietenul spunea ce, nu, dar eu am încercat să te salvez. Ce tu nu știai că tu erai s-a oferit el la securitate, nu l-a obligat. Ce nu m-a obligat nimeni, m-am oferit eu la securitate, dar tu nu știi că eu încercam să te salvez. Pentru că tu aveai niște romane scrise, tu nu-ți dădeai seama că nu le puteai publica, dar eu vreau să manipulez securitatea. Ceva aiuritor. Asta te ajută la definirea acestui monstru de care vorbeai? Trebuie să spun că zilele trecute m-am gândit că, deși am o lungă experiență în asta, pentru că am și citit 10, poate peste 100 de dosare de informatori la CNSAS, atunci când am făcut parte din celebra comisie și le-am cerut pe baza faptului că a declarat tovarășul Băsescu că avem acces la orice dosar. Nu era adevărat. Dar în acest pretext am cerut dosare unor
oameni în lumea românească în viață, pe care eu îi bănuiam că au fost informatori. 99,99% s-a dovedit exact. Erau mult mai mulți informatori în anii 80 decât ne-am imaginat noi. Erau, ca să zic așa, câtă frunză, câtă iarbă. La 2 români, 3 erau informatori. Zici tu? Păi nu, am văzut în dosare, vorbim despre citit, nu despre păreri. Că ăla era antipatic, deci nu pot să dau nume, dar încă sunt foarte mulți activi în viața publică românească, pe care eu le-am văzut dosare. Dar tema, vreau să spun altceva, nu asta, ci faptul că m-a pasionat această temă, am foarte multe episoade în cap. Vă dau un exemplu foarte interesant și dramatic. Un domn s-a dus la CNSAS, fost deținut politic, în asociația lui Ticu Dumitrescu. Și a cerut dosarul lui și al soției. Soția tocmai murise. Și cei din colegiu nu i-au dat dosarul. Știți de ce? Că sfânta lui soție, de care vorbea lăcrimat tot timpul, care l-a apărat, era informatoare, ea la tot. Și a continuat când s-a întors din pușcărie săptoare. Colegii au făcut un lucru foarte delicat, refuzând să-i dea dosarul. Adică spunând, nu l-au găsit, știm motivele. Dar asta e o dramă, asta. Pentru că dacă i-ar fi dat dosarul, l-ar fi distrus sufletește. Era un om în vârstă, un om care abia să ținea și l-ar fi nebunit. Eu cred că noi, fiind obișnuiți să protestăm atunci când nu se predau dosarele, nu? Eu zic că în cazul ăsta s-a procedat corect. Da, interesant. S-a procedat cu milă față de un om care ar fi fost realmente distrus, dacă ar fi citit ce era acolo. Eu n-am citit dosarul, dar mi-a spus cineva cu care eu colaboram în diverse cercetări. Spre asta. Dar tu te-ai mulțumit cu un astfel de răspuns, acum transformând colegiul ăsta într-un fel de judecător al relațiilor dintre soț și Eu soție? cred că nu i-au dat dosarul pentru că era și Ticu băgat acolo și el cunoștea persoanele și a putut să oprească dosarul. Ticu Dumitrescu. Ticu Dumitrescu. Și cred că a procedat cu gentilețe. Pentru că eu, cunoscându-l pe bătrânul respectiv, n-aș fi rezistat. Adică, filozofic vorbind, e bine întotdeauna să știi adevărul, până unde te duci cu marota asta a adevărului? Până unde te duci? Eu m-am dus și mi-am cerut dosarul, am fost primul scriitor care am făcut asta. Eu l-am cerut, l-am descoperit pe cel de care vorbeai și a rămas așa. Acum vreau să public volumul 2, cercetările merg încet, deși cartea mea a apărut acum 20 de ani, ca să-mi dea alte sute de pagini și mi-au dat ceva, dar foarte puțin și deci mai aștept. Mai aștept. Aș vrea să spun volumul 2 pentru că el a considerat că în 20 de ani multe adevăruri s-au rostogolit în dosarele noastre. Și ești pregătit? Am aflat de pildă un bun prieten, scriitor, nepotul unui mare scriitor, cu care eram prieten, că a fost informator și s-a ocupat de mine. Uite așa, un dosar de 100-150 de pagini cu denunțurile lui împotriva mea. Alt nume, deci, care ar apărea. Ce să fac acum? Și la ce m-ar ajuta? Adică ar trebui să am o viziune cât de cât, pentru că îmi spunea de la CNSAS că mi-au dat numai o șesime din dosar, că restul s-a distrus la Belevoiești. Făcea parte din Securitatea București. Arhivele Securității București s-au distrus la Belevoiești. Pe de altă parte știi foarte bine, faci cât poți, mai ales ca istoric care merge în arhivă, realmente cât poți să cuprinzi, cât poți. Și m-a întrebat de cartea care o fac acum. Mă ocup de asta, cum s-a născut regimul comunist în România. E foarte interesant, pentru că în aceste rădăcini, în aceste începuturi, afli cum a evoluat el și de ce. Cum s-a ajuns la formula Gheorghiu-Dej, care are 2 perioade, da? Cum s-a ajuns la formula Gheorghiu-Dej, Ceaușescu, care are și el 2 perioade, de ce n-a generat ca la polonești, care a generat alt tip de partid comunist și alți comuniști? De ce nu ca la unguri? Sau ca la cehi? Adică sunt niște diferențe foarte mari. Coloratura asta națională a comunismului. Exact. Și apropo de asta, tu consideri că a fost un lucru bun scoaterea în afară legii în 24? Nu. Am avut o discuție cu Mircea Bălănescu și cine a Mircea Bălănescu, era Eugen Berger, de fapt. L-am cunoscut în ultimul an de viață și l-am asistat și la moarte. Când a murit, el m-a chemat soția, a venit la căpătări. Și a vrut să mă vadă că în ultimele luni discutam aproape în fiecare zi despre trecutul lui. Și el mi-a spus odată
Și cred că mi-a dat cheia pentru Criețul Tanti Barbara, scriam la ea și de-aia îl intervieva, mă trimisese Pavel Câmpeanu, care i-a dat telefon, i-a spus o să te caute un domn Tănase. Nu minunat Pavel Câmpeanu. Da, e ok cu el, că ei nu vorbesc, tu știi. Și mi-a spus, domnul Tănase, dacă nu era partidul interzis, el fiind comunist în adolescență, fiul unui farmacist în Botoșani, doi frați gemeni, au fost anul trecut, nici nu știu am putea. Nu mai era supraviețuit. Dacă în 1924 nu se interzicea partidul comunist, comunismul românesc lua cu tot o altă direcție. Și e crezut, pentru că dacă te uiți în arhive, e plin de intelectual de clasă. Uită-te bine, cine e acolo, Octav Doicescu, Atanasie Jojea, Ascaniu Damian, că ăștia au fost tăticul, erau veritabili, nu erau ideologii pe care tot îi jurăm noi și nu că erau niște ticăloși. Nestor Ignat, toți stâlpiții. Dar ăștia erau ok cu ei. Domnul Octav Doicescu, mare arhitect, o mare figură. Ascaniu Damian, ca să dau... Că am citit azi despre ei, de asta le-am invocat numele, că pot să invoc și altele. Și cum de-a evoluat în felul ăsta, să ajungă Ceaușescu? Păi ăștia l-au detestat pe Ceaușescu tot, și Ascaniu Damian. A fost și membru al GDS-ului, să știi. A apucat să fie, da. Nu, a fost membru în GDS din prima clipă, adică era perfect schimbat, să vopsise, dar nu este superficial, că oportunist a dat cu comuniștii. Nu! A dat afară, nu? Dar Pavel Câmpeanu al nostru. Așa e. Mai era comunist.